zic și eu așa, poate să aude duminică în biserică, pistoale, că să le dea Dumnezeu sănătate la toți cei care ne-au ajutat și Dumnezeu, dacă mi-are timp, să le dea sănătate și la cei care au vrut să ne încurce și au și reușit să ne încurce mult timp. Când o să fie un moment, dar nu acum, o să vă spun. Iar prieteni foarte buni de-ai mei, care în lumea asta, în România asta, oamenii pedepsesc politic pe alți oameni. Asta cred. Dar nu pedepsesc politic pe ăla pe care vrea să pedepsească, ci pedepsesc politic un municipiu. Asta a fost. Lucrurile vor fi de aici încolo. Altfel, zic că de-i drumul ca să nu mai spun altceva. Realizarea bazinului s-a realizat într-un program aprobat și inițiat de Guvernul României, să se recunoaște. Programul a fost inițiat în baza ordinului Ministrului Dezvoltării, numărul 432 din 2009. Tot în acel an, noi am predat către Minister, respectiv către CNI, acest obiectiv cu teren aferent cu tot ce înseamnă spații pentru acest obiectiv și după care lucrările s-au derulat prin grija CNI în calitate de coordonator de credit, ca și angajat sau alt sistem. Lucrările apoi s-au derulat prin grija constructorului care, printr-o asociere pe care au format-o în procedura de licitație, asociere care a inclus și grupul de șantiere local din Cluj, TIM-ul, cu lucrări de construcții și instalații și un operator local, domnul Benoni, cu firma dânsului, SC Benoni Login, s-au angajat, să spunem așa, în executarea acestor lucrări. Valoarea pe care CNI-ul a investit-o este de 11.700.000. Noi, ca și autoritate locală, am contribuit pe lucrările de consolidare a elementelor structurale, și aici mă refer la consolidarea grizilor, a pisoanelor și tot ce înseamnă lucrări de structură pe această construcție și apoi, sigur, la aspecte mai fine puțin, pe partea de cumul acces, pe partea de mobilare, pe partea de finisare, pe aici, pe acolo, deci tot ce n-a fost prins în contractul încheiat de CNI, am venit și am completat noi. Cheltuielile asumate de către autoritatea locală sunt în valoare de 1.280.000 de lei.